și a zis că nu mai poate de ochii lui și el a dat cu de albastru la față să a făcut și de merge și nu cheamă. Cam așa te comporți, să nu mă de școală generală. Zice aparat să folosești la muzeu. Potențiometru. Pentru ce fel de apă se folosește potențiometru? Apă dură. Pentru ce fel de ape se folosește? Dulci. Ape, colorat cu mult. Și cu fertilitate ridicată. Mișto. Ia-ți caietul și destai. Păi faceți-mi eu, sau? Hai, faci. Te chem când zic eu, nu când. Păi când? La ultima oră? Da! Păi da, hai. Hai, da. Unde? Nu prea bine. Hai, bă, faci. Vreau să pleci. Come here, please. Uite, președinte, Marin, ne temești, mă. Doamne, mai că nu știu cum e în casa asta. Pleacă, mă! Mare, gata, termină, oprește-te. Oprește-mă Oprește-te. Mă, oprește-mă telefonul. Gata, Ili, mai fă o dată. Gata!